Vrei să afli mai multe despre ADN pentru a-ți adapta stilul de viață în consecință? Haideți să descoperim împreună testul Nutrigen. Nutrigen este un test genetic inovator ce analizează ADN-ul pentru a oferi informații valoroase despre nutriție, alimentație și intoleranțe alimentare. Acesta ajută la personalizarea dietei și la alegeri mai bune pentru sănătate. Nutrigen descoperă care sunt alimentele potrivite pentru fiecare persoană, cum să se hrănească pentru a preveni anumite afecțiuni și cum să își îmbunătățească performanța fizică și mentală. Testul poate oferi de asemenea informații despre intoleranțe alimentare, ajutând la evitarea alimentelor ce pot provoca disconfort. Testul Nutrigen este potrivit pentru oricine dorește să afle mai multe despre propriul corp și să își adapteze stilul de viață în funcție de necesitățile genetice. Indiferent de vârstă sau gen, Nutrigen poate ajuta la trăirea unei vieți mai lungi și mai sănătoase. Programează acum un consult gratuit completând orice formular de contact de pe abeauty.ro. Descoperă frumusețea, încrederea și rezultatele cu A Beauty Clinic.